Am fost învățați că dragostea doare, că atunci când cineva este cu adevărat important pentru tine, ar trebui să simți frica de pierdere, că a iubi înseamnă a trebui să ții, să depinzi. Dar Kaung ne-a lăsat cu un adevăr pe care puțini îndrăznesc să-l accepte. Atașamentul nu este iubire, este o formă deghizată de frică. Când ești atașat de cineva, nu este doar pentru că îl iubești, ci pentru că simți profund că fără acea persoană, ceva în tine rămâne incomplet. Simți că fără prezența ei viața ta își pierde sensul. Simți că fără confirmarea ei, valoarea ta ca persoană scade. Simți că fără dragostea ei, ceva în tine se rupe. Dar iată adevărul. Nu este dragoste, este dependență emoțională. Dragostea adevărată este expansiune, nu izolare. Este împărtășirea din libertate, nu din gol. Să fii cu cineva pentru că alegi, nu pentru că ai nevoie de el să te simți complet. Dar majoritatea oamenilor confundă dragostea cu atașamentul pentru că au experimentat relații în care teama de pierdere a fost mai puternică decât dorința de a împărtăși. Și aici vreau să te întrebi, chiar iubești acea persoană sau doar ți-e frică să nu fii fără ea? Atașamentul nu este doar sentimentul că ai nevoie de cineva în viața ta. Este sentimentul că pierzi o parte din tine fără acea persoană. Este ușor să o justificați, să spuneți că iubești pe cineva atât de mult încât nu îți poți imagina viața fără el. Dar problema nu este în a iubi, ci în a crede că fără acea persoană, iubirea dispare. Dacă crezi că iubirea este în celălalt și nu în tine, devii prizonierul relației. Dacă crezi că ai nevoie de cineva care să se simtă valoros, fericirea ta va depinde întotdeauna de factori externi. Dacă simți că îți pierzi stabilitatea fără acea persoană, înseamnă că le-ai folosit ca o ancoră pentru a te menține. Iată partea cea mai greu de acceptat. Când atașamentul îți stăpânește viața, frica devine motorul relației. Teama că se va schimba, frica că se va îndepărta, teama că nu va mai iubi, teama că într-o zi nu va mai fi acolo. Asta nu este dragoste, este frica de pierdere. Când iubești, adaugi. Când ești atașat, rămâi în jur. Diferența dintre dragoste și atașament este simplă. Dragostea îți permite să fii tu însuți, fără teamă de pierdere. Atașamentul te face să simți că nu ești suficient fără celălalt. Dragostea curge, afecțiunea captează, iubirea este liberă, atașamentul este posesiv. Dragostea este un complement, atașamentul este o dependență. Dacă simți că te destram fără acea persoană, asta nu este dragoste, este un semn că ți-ai pus fericirea în mâinile altei persoane. Și aici detașarea devine necesară. Nu pentru că trebuie să te distanțezi de persoană, ci pentru că trebuie să restabilești cea mai importantă relație din viața ta, cea pe care o ai cu tine însuți. Pentru că atunci când ești dependent emoțional de cineva, renunți la controlul asupra bunăstării tale. Dacă ea rămâne, ești fericit. Dacă pleacă, te scufunzi și în adâncul sufletului știi că nu este sănătos. Carl Jung spunea că dragostea nu trebuie stăpânită, ci doar înțeleasă. Când iubești din conexiune, nu din dependență, nu mai ai nevoie de control. Când realizezi că nimeni nu este responsabil pentru fericirea ta, încetezi să te mai ții. Când realizezi că dragostea nu este o resursă limitată, încetezi să-ți fie frică că va dispărea. Pentru că dragostea adevărată nu este frică, nu este anxietate, nu este anxietate înaintea posibilității de pierdere. Dragostea adevărată este libertate, dar pentru a o experimenta trebuie să renunți la atașament. Trebuie să înveți să renunți fără teamă. Trebuie să înțelegi că detașarea nu înseamnă a pierde, ci a-ți recăpăta pacea. Și acum vine cea mai importantă întrebare. Cum să renunți fără să simți că pierzi ceva? Cum să renunți fără să te simți gol? Vom afla mai jos. Pentru că a te desprinde de cineva nu înseamnă a renunța la iubire, înseamnă a te recâștiga. Pentru că a lăsa pe cineva să plece nu înseamnă a pierde, ci a-ți recâștiga libertatea. A da drumul este una dintre cele mai dificile experiențe pentru o ființă umană. De mici, am fost învățați că dragostea adevărată este cea care durează pentru totdeauna, că atunci când cineva este cu adevărat important pentru tine, ar trebui să faci tot ce poți pentru a-l ține aproape. Am fost condiționați să credem că detașarea este sinonimă cu eșecul, că a da drumul înseamnă a pierde. Dar iată un adevăr pe care puțini vor să-l accepte. A lăsa pe cineva să plece nu înseamnă a pierde,
înseamnă a renunța la ideea că fericirea ta depinde de prezența acelei persoane. Dragostea nu ar trebui să fie o închisoare. Nu trebuie să aducă teamă constantă că persoana se va schimba, se va îndepărta sau într-o zi va decide să ia o altă cale. Pentru că atunci când frica domină, dragostea se transformă într-o povară în loc de dar. Carl Jung a spus că nimic nu are un impact psihologic mai puternic asupra mediului decât viața netrăită a părinților. Această propoziție se aplică nu numai părinților, ci și oricărei relații. Când îți sacrifici esența pentru a fi cu cineva, când renunți la părți din tine pentru a menține o relație, când rămâi acolo unde nu mai ești fericit din cauza fricii de a renunța, renunți la propria viață. Și asta este cea mai mare pierdere dintre toate. Frica de a renunța nu este dragoste, este dependență. Dacă gândul de a renunța la cineva te înspăimântă, puneți această întrebare: este dragostea care te ține înapoi sau este frica de a fi singur? Uneori credem că nu putem renunța la cineva pentru că îl iubim prea mult, dar dacă săpi mai adânc în acea emoție, vei descoperi adesea că ceea ce te reține cu adevărat este frica, teama că nu vei găsi o altă persoană cu care să te conectezi, frica de a te confrunta cu tine însuți fără distragerea atenției unei relații, teama că golul pe care îl simți va crește. Dar iată ironia, vidul era deja acolo înaintea acelei persoane. Tocmai ai mascat-o crezând că dragostea ei a umplut-o. Dar adevărul este că nimeni nu poate umple golul pe care doar tu îl poți vindeca. A lăsa pe cineva să plece nu înseamnă că acea persoană nu era importantă, nu înseamnă să uiți ce ai trăit împreună, nu înseamnă că dragostea nu a existat. Înseamnă că alegi să te pui pe primul loc, înseamnă să-ți alegi pacea față de o relație care te epuizează. Înseamnă să-ți recâștigi energia în loc să te irosești pentru cineva care nu mai este prezent. Înseamnă să mergi înainte în loc să fii prins în ceea ce a fost. A da drumul nu înseamnă a opri a iubi, ci a opri suferința. Mulți cred că a detașa înseamnă a deveni rece, a opri totul la rădăcină, a șterge ceea ce a trecut, dar adevărata detașare nu este o lipsă de iubire. Poți să renunți la cineva și să apreciezi în continuare ceea ce a însemnat acea persoană pentru viața ta. Poți să dai drumul fără resentimente, poți să mergi înainte fără să ștergi trecutul, dar fără să fii prins în el. Diferența dintre a da drumul cu dragoste și a renunța cu durere este modul în care interpretezi despărțirea. Dacă vezi detașarea ca pe o pierdere, te va doare ca și cum ceva care îți aparține ar fi fost rupt. Dar dacă îl vezi ca pe un act de iubire de sine, ca pe o oportunitate de a-ți recupera spațiul, energia și libertatea, atunci eliberarea devine o ușă deschisă, nu un sfârșit. Dacă ai încercat deja să menții o relație cu orice preț, știi că cu cât ții mai mult, cu atât suferi mai mult. Cu cât încerci să păstrezi pe cineva care vrea să plece, cu atât te irosești mai mult. Cu cât te chinui mai mult să restaurezi ceva care este deja stricat, cu atât devii mai frustrat. Pentru că atașamentul nu întărește relațiile, le înnăbușă. Dacă iubirea este adevărată, nu ar trebui impusă. Dacă legătura este autentică, nu este susținută de frică, ci de alegere. Dacă cineva își dorește cu adevărat să fie în viața ta, va fi, fără ca tu să fii nevoit să-l convingi. De aceea, atunci când te agăți de cineva care nu mai este prezent emoțional, te înlănțuiești la o iluzie. Ești prins în ideea a ceea ce a fost relația, ce ar fi putut fi, a unei versiuni a acelei persoane pe care ai cunoscut-o, care poate să nu mai existe. Spune-mi ceva, cât vei mai continua să te ții de ceea ce a dispărut deja? Câtă energie vei mai risipi pe cineva care poate a trecut deja mai departe? A da drumul înseamnă a-ți recupera puterea. Când te lași, realizezi că singura persoană de care ai nevoie cu adevărat în viața ta ești tu însuți. Nu pentru că ceilalți nu sunt importanți, ci pentru că iubirea de sine este fundamentul oricărei relații sănătoase. Nu poți iubi din lipsă. Nu îți poți împărtăși viața dacă nu îți aparține mai întâi. Nu poți construi o relație puternică dacă frica de pierdere este mereu prezentă. A da drumul nu înseamnă a pierde, înseamnă a-ți revendica spațiul, a te alege din nou, a te deschide către noi posibilități, a crede că ceea ce îți este menit va veni fără să fii nevoit să-l forțezi. Acum că știi că a da drumul nu înseamnă a pierde, ci a câștiga libertatea, cum te vindeci fără a-ți închide inima?
Când pierdem pe cineva important, suferința este inevitabilă. E ca și cum ceva din noi s-a rupt, ca și cum o parte din identitatea noastră s-ar prăbuși odată cu absența acelei persoane. Și aici mulți fac cea mai mare greșeală. Fie rămân prinși în suferință, retrăind constant trecutul, fie devin reci, închizându-se de iubire pentru a evita să simtă din nou durerea. Carl Jung ne-a învățat ceva fundamental. Ceea ce negi te subjugă, ceea ce accepti te transformă. Dacă încerci să te vindeci ignorând ceea ce simți, doar îl împingi mai adânc în tine și mai devreme sau mai târziu va reveni deghizat în frică, neîncredere sau nesiguranță. A vindeca înseamnă a nu uita. A vindeca nu înseamnă a suprima. A vindeca înseamnă a învăța să simți fără a fi prins în durere. Și cheia acestui lucru este să vă permiteți să experimentați procesul fără teama de ceea ce se poate trezi în voi. Trăim într-o societate care ne învață să depășim rapid ceea ce ne doare. Ei ne spun că timpul vindecă totul, că trebuie să fim puternici, că a merge mai departe este o chestiune de distragere a atenției și de a nu gândi prea mult. Dar asta nu este tratament, este evitare. Pentru că durerea pe care nu o procesezi rămâne în tine, se transformă în resentimente, într-o teamă de a avea din nou încredere, într-un zid pe care îl construiești între tine și iubire. Ai întâlnit pe cineva care, după o relație eșuată, spune lucruri de genul: nu mă voi mai îndrăgosti niciodată, nu pot avea încredere în nimeni, dragostea aduce doar suferință. Acea persoană nu s-a vindecat, doar și-a închis inima pentru a nu se simți din nou vulnerabilă. Și în loc să învețe din experiență, ea trăiește într-o stare de protecție constantă, evitând orice legătură reală de teamă să nu fie rănită din nou. Spune-mi, ce rost are să te protejezi de iubire dacă în acest proces te privezi de experiența ei? Dacă vrei să te vindeci cu adevărat, nu poți sări peste durere. Trebuie să o înfrunți. Trebuie să-ți permiți să simți tristețe, furie, dor. Trebuie să accepti că este normal să-ți fie dor de cineva care a fost important pentru tine. Trebuie să lași fiecare emoție să-și urmeze cursul fără să încerci să o blochezi, pentru că durerea pe care o accepti se dizolvă. Dar durerea pe care o reprimi devine o povară pe care o porți ani de zile. Nu-ți fie frică să simți. Nu te pedepsi pentru că ești trist. Să nu crezi că doar pentru că te-ai hotărât să renunți, nu ai dreptul să treci prin doliu. Numai atunci când îți permiți să simți, fără să te ții de suferință, te poți vindeca cu adevărat. A vindeca nu înseamnă a închide inima. Mulți cred că singura modalitate de a evita din nou suferința este să se închidă, să decidă că nu vor mai avea încredere în nimeni, că este mai bine să nu-și asume riscuri, că ar trebui să-și construiască ziduri în jurul inimii pentru a nu mai simți durerea. Dar asta nu este soluția. A te proteja de iubire nu te face mai puternic, ci doar te face mai singur. Dacă ai fost rănit, dacă ai trebuit să lași pe cineva să plece, dacă dragostea te-a rănit în trecut, asta nu înseamnă că așa va fi mereu. Fiecare persoană care intră în viața ta este o experiență diferită. Fiecare relație are ceva nou de învățat. Fiecare poveste este unică. Dacă te închizi din cauza a ceea ce s-a întâmplat deja, îți refuzi oportunitatea de a experimenta ceva mai bun. Nu lăsați o experiență negativă să vă definească capacitatea de a iubi. Nu lăsa frica să decidă pentru tine. Nu lăsa durerea trecutului să devină un motiv pentru a nu-ți deschide inima în viitor. Pentru că vindecarea nu înseamnă doar să lași durerea să treacă, ci înseamnă să înveți din nou să ai încredere. Aici mulți se încurcă. Ei cred că a detașa înseamnă a deveni rece, indiferent, distant, că pentru a nu suferi trebuie să taie de la rădăcină orice emoție, că pentru a se vindeca trebuie să se convingă că nu le-a păsat niciodată. Dar detașarea nu este detașare, nu este vorba despre a deveni imun la emoții, ci despre a învăța să le experimentezi fără a fi prins în ele. Nu este vorba de a uita trecutul, ci de a învăța din el fără resentimente. Nu este vorba despre a nu mai iubi, ci despre a înțelege că dragostea nu a fost niciodată ceva ce ar trebui să deții. Carl Jung a spus că cheia libertății emoționale este să integrezi experiența fără a te ține de ea. Să mulțumești pentru ceea ce a fost, fără a fi nevoie să-l retrăiești. Să înveți din ceea ce ai trăit fără teamă de repetiție. Să deschizi spațiu pentru nou, fără a purta povara vechiului. Este vindecare. Nu este fugi de iubire,
ci găsirea unui mod mai sănătos de a o experimenta. Nu este să devii întărit, ci să înveți să simți fără dependență. Nu este să uiți pe cine ai iubit, ci să-l lași să plece cu recunoștință în loc de durere. Dragostea nu este o problemă. Problema este cum ai interpretat-o până acum. Dacă ai experimentat-o din lipsă, vei învăța să o vezi ca suferință. Dacă ai experimentat-o din atașament, vei crede că nu ești nimic fără el. Dacă ai folosit-o pentru a umple golurile, vei simți că, fără cealaltă persoană, ceva din interiorul tău este rupt. Dar când înveți să iubești fără teamă, fără dependență, fără posesie, realizezi că iubirea nu vine din afară. Ea a fost mereu în tine. Și când înțelegi asta, nu-ți va fi niciodată frică să renunți. Acum că știi că a da drumul nu înseamnă a pierde, ci a-ți recâștiga libertatea. Și că vindecarea nu înseamnă închiderea inimii, rămâne întrebarea cum să transforme acel proces în creștere reală. Pentru că eliberarea și vindecarea nu ar trebui să te lase gol, ar trebui să te facă mai puternic, mai conștient, mai împlinit. Durerea de a lăsa pe cineva să plece se poate simți ca o rană deschisă, te poate face să te îndoiești de tine, să te întrebi ce ai greșit, să retrăiești amintiri în minte. Dar trebuie să înțelegi ceva. Suferința este destructivă doar atunci când nu o folosești pentru creștere. Jung a spus că fără durere nu există conștientizare. Experiențele care ne rănesc cel mai mult nu vin în viața noastră pentru a ne distruge, ci pentru a ne arăta ceva ce nu am vrut să vedem, pentru a ne scoate din ceea ce ne simțeam confortabil și pentru a ne împinge la un nivel mai înalt de conștientizare, pentru a ne învăța ce trebuie să învățăm despre noi înșine. Dar mulți rămân prinși în durere, o retrăiesc constant, o folosesc pentru a-și justifica neîncrederea, se identifică atât de mult cu suferința, încât aceasta devine parte din identitatea lor. Ai de ales aici. Poți lăsa durerea să te consume sau o poți folosi drept combustibil pentru transformarea ta. Fiecare experiență prin care ai trăit, fiecare pierdere, fiecare dezamăgire a lăsat ceva în tine. Poate ai învățat că nu poți depinde de cineva care să te facă fericit. Poate ai descoperit că nu ai stabilit limite și asta te-a făcut să te pierzi în relație. Poate ți-ai dat seama că te-ai mulțumit cu mai puțin decât meriți cu adevărat. Durerea are un scop. Îți arată ceva despre tine pe care nu ai vrut să-l vezi. Și dacă în loc să întrebi de ce mi s-a întâmplat asta, începi să întrebi ce pot învăța din asta, totul se schimbă. Pentru că acum durerea nu este o pedeapsă, ci un instrument de creștere. Dacă te-a făcut nesigur, folosește-l pentru a construi o încredere mai puternică în tine. Dacă te-a făcut să simți că ți-ai pierdut drumul, folosește-o pentru a te reconecta cu ceea ce îți dorești cu adevărat. Dacă te-a învățat că ai dat prea mult fără să primești același lucru, folosește-o pentru a învăța să stabilești limite sănătoase. Fiecare cicatrice este un memento că ai trecut prin ceva dificil și ai supraviețuit. Dar diferența dintre unul care rămâne prins în trecut și unul care prosperă este modul în care alegeți să folosiți acea experiență. A da drumul nu te face slab, te face mai puternic. Mulți cred că lăsând pe cineva să plece își pierd o parte din ei înșiși, dar adevărul este că atunci când te lași, te regăsești pe tine însuți. Pentru că a da drumul nu înseamnă a uita ceea ce ai trăit, ci a învăța să mergi înainte fără a fi prins în poveste. Și acolo are loc adevărata transformare. Dacă rămâi la fel după o experiență dureroasă, înseamnă că nu ți-ai învățat lecția. Dar dacă ai lăsat acea experiență să te facă să crești, atunci nimic din ce ai experimentat nu a fost în zadar. Cheia aici este, durerea nu ar trebui să te întărească, ci ar trebui să te facă mai înțelept. Ea nu ar trebui să te închidă la iubire, ci să te învețe să iubești fără teamă. Nu ar trebui să te facă să nu mai crezi, ci să te învețe să recunoști cine merită încrederea ta. Ea nu ar trebui să te lase cu resentimente, ci să învețe să renunțe cu recunoștință pentru ceea ce ai experimentat. Viața nu înseamnă să eviți durerea, ci să înveți din ea, să o transformi în ceva care te face mai puternic. Dacă treci prin procesul de a da drumul, dacă simți că a da drumul pe cineva te costă mai mult decât ți-ai imaginat, vreau să-ți amintești asta. Nu pierzi, crești. Nu lași o parte din tine în urmă. Descoperi o versiune mai puternică a ta. Nu renunți la iubire, înveți să o trăiești într-un mod mai sănătos. Nu ești condamnat să repeți aceeași suferință, câștigi înțelepciune pentru a nu cădea în aceleași tipare. Și acum puneți această întrebare.
Cum vei folosi această experiență pentru a crește? Pentru că povestea pe care ai trăit-o nu mai poate fi schimbată, dar povestea pe care o vei scrie de acum înainte depinde în totalitate de tine. Și aici vine cel mai important pas, să mergi înainte cu împlinire, fără teamă, fără lanțuri. A renunța la cineva nu înseamnă doar a renunța la relație, ci înseamnă a renunța la ideea că ai nevoie de cineva pentru a te simți complet. Este să te întorci la sine, este să-ți recâștigi energia, este să înveți să trăiești din libertate, nu din dependență. Dar mulți oameni, chiar și după eliberare, rămân legați de trecut. Continuă să treacă prin amintiri, sperând în secret că persoana va reveni, agățându-se de ideea a ceea ce ar fi putut fi și, fără să-și dea seama, transformă detașarea în așteptare tăcută. Iată adevărul, nu poți merge înainte în timp ce continui să privești înapoi. Nu poți construi ceva nou dacă ești încă prins în vechiul. Nu te poți simți liber dacă încă porți lanțurile de atașament. Imaginați-vă că cineva se despart. Spune că a lăsat persoana să plece, că este bine, că a trecut mai departe, dar în fiecare seară trece în revistă ultima conversație. De fiecare dată când aude un cântec care îi amintește de acea dragoste, simte un nod în stomac. De fiecare dată când întâlnește pe cineva nou, se compară cu persoana pe care a pierdut-o. La prima vedere pare să fi dat drumul, dar în mintea lui este încă prins. Continuă să treacă prin fiecare detaliu, gândindu-se la ce ar fi putut face altfel, sperând în adâncul că soarta îi va oferi o a doua șansă, simțind că fără acea persoană, ceva în el nu mai este la fel. Nu este libertate, este o închisoare emoțională în care trecutul încă controlează prezentul. Iar cel mai periculos lucru este că de multe ori nici nu observăm că suntem încă înlănțuiți. Ne convingem că suntem bine, că timpul va rezolva totul, că suferința se va termina până la urmă. Dar puneți această întrebare. Chiar ai lăsat drumul? Sau doar te obișnuiești să porți amintirea? Dacă te gândești la cineva pe care l-ai pierdut și simți un gol în interior, vreau să-ți amintești asta. Acea persoană nu a creat acel gol. Ea a fost mereu acolo. Diferența este că atunci când a fost în viața ta, ai crezut că dragostea ei te umple, că prezența ei acoperă o parte din tine pe care nu ai vrut să o înfrunți. De aceea când a plecat, ai simțit că ai pierdut mai mult decât o persoană. Ai simțit că ai pierdut o parte din tine. Dar adevărul pe care puțini îl acceptă este că nimeni nu te poate împlini. Dacă te simți gol, soluția nu este să găsești o altă persoană care să-l acopere, ci să descoperi ce parte din tine încă mai pleci. Pentru că dacă nu o faci, vei repeta același ciclu. Te vei agăța de următoarea persoană, sperând că de data aceasta va fi diferită. Îți vei construi fericirea într-o nouă relație, crezând că dacă funcționează, nu vei suferi. Și te vei pierde din nou în cineva, fără să observi că singura relație pe care chiar aveai nevoie să o vindeci era cea pe care o ai cu tine însuți. Imaginați-vă că vă treziți în fiecare zi cu certitudinea că nimic din exterior nu vă definește bunăstarea. Imaginează-ți că poți iubi fără teamă de pierdere, pentru că înțelegi că nimeni nu poate să-ți ia ceea ce ai găsit deja în tine. Imaginează-ți că ești cu adevărat liber, nu pentru că nu ai relații, ci pentru că relațiile tale nu mai vin din nevoie, ci din împlinire. Înseamnă să mergi cu adevărat înainte. Nu este vorba despre a uita oamenii care au fost importanți pentru tine. Nu este vorba despre a deveni indiferent sau rece. Nu este vorba despre a te preface că nu a durut să-i pierzi. Este vorba despre a învăța că dragostea nu se măsoară prin cât de mult suferi când pleacă cineva. Este vorba despre a-ți aminti că valoarea ta nu se schimbă în funcție de cine este în viața ta sau cine a plecat. Este vorba de a-ți recupera puterea. Viața continuă cu sau fără acești oameni. Întrebarea este: mergi mai departe cu ei? Sunt cei care își petrec întreaga viață privind în urmă, prinși într-o poveste care s-a încheiat deja, așteptând răspunsuri care nu vor veni niciodată, tânjind după ceva ce în realitate nu a fost niciodată atât de perfect pe cât pare memoria. Între timp, viața continuă fără ei. Fiecare zi pe care o petreci ancorat în trecut este o zi pe care o pierzi în prezent. De fiecare dată când te ții de cineva care nu mai este acolo, închizi ușa la ceea ce ar putea veni. De fiecare dată când te convingi că nu poți fi fericit fără acea persoană, îmi răpesc oportunitatea de a descoperi că poți. Așa că spune-mi,
Cât vei mai continua să-ți dai energia la ceea ce nu mai există? Cât timp vei lăsa atașamentul să te țină prins într-o poveste care s-a încheiat? Cât de mult îți vei mai întârzia adevărata libertate? Pentru că atunci când decizi cu adevărat să mergi înainte, ceva se schimbă în tine. Îți dai seama că nu trebuie să te întorci la ceea ce a fost înainte pentru că construiești ceva mai bun. Îți dai seama că iubirea nu se pierde pentru că este încă în tine. Îți dai seama că viața nu îți ia nimic. Îți arată că poți fi fericit fără să depinzi de nimeni. Aceasta este adevărata eliberare. Când realizezi că nimeni nu te poate completa pentru că ești deja complet. Când încetezi să te aștepți la ceva exterior pentru a umple golul pe care doar tu îl poți vindeca. Când realizezi că iubirea nu este o posesie, ci o prezență, nu o nevoie, ci o alegere. În acea zi, atașamentul încetează să mai fie un lanț. În acea zi nu mai fii prizonierul unei povești care s-a încheiat deja. Aceasta este ziua în care începi să trăiești cu adevărat. Deci spune-mi, ești gata să nu mai privești înapoi și să începi să mergi înainte fără teamă? Pentru că odată ce realizezi asta, nu mai există întoarcere. Mergi înainte, dar de data asta fără lanțuri.